Așa, e bine aici, e bine. Pune poziția! Are mai aproape, mă, de lumină, mă, mama ei, mă. Pula, că nu se vede, că e întuneric, mă, acolo, mă. Așa, bosme. No, frâia de mână. Ăla-i, tată. Dar tu nu stai bine aici, că-i încurci. Așa se face, bosme. Ce? Se face răța. Acolo, nu te preocupa, acolo cu tu. No. E pula, e foarte pula. Asta numai Paul putea fi. Deci poți să vii cu patinele, mă. Pot. Da, era urme de patine. Trage și bani în viteze, schimbă viteze. Dacă ați avea frâna de mână, îți faci eu, dar nu am. Uite, băiatul cu golful care e la mine, mașină o prins 180. A treia! A patra! Hai, no! Da, merge, serios că merge, nu pățește nimic, da. Nu pot să... Haide! Stai, dă-te din partea. Haide! Viteza, kilometrajul? Nu merge. Ia? S-a învârtit, bă, dincolo merge pe drag. Păi cum, și asta se învârtea? A... 220, fraților, pe loc. Asta da. 220 pe loc. Da.